Eu știu niște scheme. Putem deja să vă zicem Pașpa, că nu trebuie Pașpa și asta e ideea. Nu-mi place Dumitru. Îți este frică? Sau nu ți este? Da! Știu unde te spawnezi? A, nu, tot în cealaltă parte te-ai spawnat. Eu nu am vrut să mă prefac. Băieți, iată, abonați, bunei, străbunei, morți, Pelé, Maradona, Messi, Ronaldo, Ghiță, Pașpa. Ne vedem data viitoare.